Bună, sunt Emil și sunt medic. Astăzi vă voi spune tot ce trebuie să știți despre Max Potent înainte de a cumpăra acest produs. După ce mulți oameni de pe rețelele sociale m-au întrebat despre Max Potent, am decis să înregistrez acest videoclip și să aprofundez cercetarea, așa că am două alerte foarte importante. Așa că acordați o atenție deosebită la ceea ce am să vă spun. Primul lucru pe care trebuie să știți despre Max Potent este să fiți atenți la site-ul web unde veți cumpăra produsul, deoarece Max Potent este vândut numai pe site-ul oficial și pentru a vă ajuta am lăsat linkul de reducere la site-ul oficial aici mai jos în descrierea acestui videoclip, astfel încât să îl puteți accesa cu siguranță. Deci, poate vă întrebați ce este Max Potent și funcționează cu adevărat și răspunsul este da, Max Potent este foarte eficient datorită ingredientelor active pe care le conține. Max Potent intensifică circulația sângelui și stimulează garantat erecția. Glicina și magneiul conținute în aceste picături consolidează rezultatul obținut pe o perioadă lungă de timp. În plus, Max Potent are un efect revitalizant și de întărire a organismului, exact ceea ce aveți nevoie pentru a face sex toată noaptea. Deoarece este unul dintre cele mai bune vânzători, Max Potent a fost folosit de mii de oameni din întreaga lume și nimeni nu s-a plâns de efecte secundare. Dacă suferiți de lipsă de libido, erecțiile nu durează mult, aveți ejaculare prematură, nu vă puteți controla, partenerul DVS este nemulțumit de performanțele DVS. În pat, relația DVS se înrăutățește din ce în ce mai mult, luați picăturile de 1-2 ori pe zi timp de 14 zile și în curând libidoul DVS va reveni, partenerul DVS nu se va mai plânge că ejaculează prea repede, vă veți îmbunătăți mult în pat, erecțiile vor dura mult mai mult și veți reuși să vă salvați relația. Așa că da, puteți avea încredere în acest produs, există mulți oameni care au rezultate excelente cu Max Potent și puteți obține și DVS aceste rezultate. Un alt lucru important pe care trebuie să-l știți este că Max Potent nu are absolut niciun efect secundar, deoarece ingredientele sale sunt 100% naturale și cel mai important lucru este că nu trebuie să vă faceți griji, deoarece este destinat persoanelor de toate vârstele, astfel încât absolut oricine poate lua Max Potent. Sper că acest videoclip a fost de ajutor și dacă aveți întrebări, le puteți lăsa într-un comentariu mai jos și vă voi ajuta cu plăcere. Amintiți-vă că dacă doriți să cumpărați Max Potent cu o reducere specială, așa cum am spus, voi lăsa linkul către site-ul oficial de mai jos în descrierea videoclipului. Vă mulțumim că ați urmărit până aici, sper că v-am ajutat. Ne vedem curând!